Munții Retezat reprezintă primul lanț muntos din România, pe teritoriul căruia s-au construit Parcul Național Retezat și rezervația științifică pentru protejarea bogăților naturale existente. Rețeaua de trasee turistice marcate este bine dezvoltată, existând din toate extremitățile muntelui trasee care să facă legătura cu zona înaltă și cu zona cabanelor. Crestele înalte, ades lipsite de vegetație, sunt protejate fiind elemente importante pentru biodiversitatea planetei. Accesul în zonă se face pe DN66A, ce pleacă din Petroșani până la cheile Buții. Pantele acoperite cu imense grohotișuri fosile, covoare de jnepeniși, te uimesc cu o faună și o floră adevărat spectaculoase. Considerată încă virgină, neexploatată până acum din punct de vedere turistic, zona Cheile Buții se întinde pe flancul sudic al munților Retezat, la ieșirea din Urican spre Valea Jiului. O adevărată succesiune de meandre și versanți foarte abrupți, Cheile Buții oferă o largă rețea de peșteri, izvoare, cascade, oază de liniște marcată de frumusețea sălbatică propice iubitorilor de sporturi extreme. Un variat și spectaculos relief creat de modelarea glaciară și periglaciară într-o zonă cu circuri imense, simple ori complexe ce trădează prezența unor ghețari cu mărimi apreciabile, lacuri adăpostite în căușul stâncilor ascuțite și cu aspect ruiniform, ni se dezvăluie din înaltul crestelor Cheile Buții. Drumul local până la gura Buții, Cabana Buta, este marcat cu o cruce roșie. După o durată de aproximativ 3-4 ore, de sub aripa norilor te întâmpină cu un bun venit Cabana Buta la altitudinea de 1580 de metri a munților Retezat. Situate în calea maselor de aer vestice și sud-vestice, într-o arie protejată a rezervației naturale din munții Retezat, alcătuite din formațiuni cristaline aparținând autohtonului danubian, Cheile Buții străpung șisturile cristaline slab metamorfozate cu lungimi apreciabile, prezentabile prin gresii și mai ales calcare masive într-un relief special. Traversând potecile acoperite cu tufărișuri de ienuperi și tufe de șnepeni, care dau o notă aparte urcușului, în șaua Plaiului Mic, la cota 1897 de metri, spre sud, se deschide Valea Buta, învășmântată în păduri bogate, deasupra cărora se înalță crengile calcaroase din munții Piule și Pleșa,
în apropierea cărora răsar culmile modeste ale munților Vulcan. Plecând din șaua Plaiului Mic, coborând spre sud în călărușa Plaiului, după circa 20 de minute, ajungi la lizierea pădurii de molid, marcată de serpentine care te conduc la Cabana Buta, urmând linia de coborâre a pârâului cu același nume. Peisajul te introduce pe culmi stâncoase pline de hățișuri până în vecinătatea Pelegii. Trecând prin Hațeg, gura apei, rotunda, ajungi sub cerul împovărat de albul norilor, parcurgând drumul forestier pe Valea Lăpușnicului până aproape de inima întregii frumuseți, Poiana Pelegii. O priveliște copleșitoare cu stânci numeroase, ochiuri de ape limpezi, ceața ca o perdea, străbați în drumul spre Poiană, într-o liniște și singurătate desăvârșite. Din depărtare, vârfurile Păpușa și Țapul, de un abrupt imens, cu fațade triunghiulare specifice eroziunii în condiții tectonice favorizante, par a te veghea părintește. Traseul se continuă spre lacul Bucura. Mergând pe jos pe drumul forestier ce se oprește la Drăgșanu, trecând pe la cascada Fetele Voilesei, Valea Lăpușnicului Mare, te întâmpină splendoarea lacului, pe malurile căruia cândva se adunau haiducii să-și împartă comorile. Adânc, extrem, plin de curenți subacvatici, cu apa foarte rece, lacul Bucura încununează prin toate caracteristicile coroana de bijuterii naturale, adevărată salbă de liniște, splendoare dăruită de natură omului spre încântare, echilibru și extaz. Legenda spune că, urmăriți ades de poteră, haiducii preferau să-și arunce averile în lac în loc să le predea. Probabil și azi, pe fundul lacului, zac adevărate comori. Parcul Național Retezat poate fi și o lecție de viață care nu se poate rezuma strict la munte, ci și la oamenii întâlniți, la faună și vegetație cu care, intrând în contact, ajungi să le cunoști, să le înțelegi mai bine, reușind astfel să te cunoști, să înțelegi ceea ce simți în acele momente unice, fascinante, pe care le arhivezi în sertarul cu amintiri al nevoii de echilibru și frumos, chemat de liniștea, întregirea, regăsite numai în mijlocul naturii mirobolante, prin forma, culoarea, dimensiunea unică, inedită, în toată sălbăticia, splendoarea creației într-o veșnicii.